sentient intelligence assigned to Mars. After running diagnostics on the Praetor suit, it appears that I can activate. Bună seara, oameni buni și bun v-am găsit. Bine am găsit la un episod din Doom. At an accelerated pace. Deci a rămas de data trecută. Să vedem ce se întâmplă. Ce zombii ne mai vin. Să-i dăm asta un hackshot. Pistolul. What the fuck? Super fine. Headshot. Main power. Ce scârboșenie ne mai așteaptă aici. Nașițe din plăcere. Bun, oameni buni. Olivia Pierce. Am pus subtitrările fiindcă nu prea înțeleg eu așa foarte bine engleza. Înțeleg, dar foarte puțin. Da, asta a fost tot. Să plecăm în aventură. Ai, mamă, ce aici? N-au un pumn în guriță. Na și ție. Ce gălăje fac ăștia aici? De nu e adevărat. N-aș uita și ea chiar să omul și pe tine de acolo. Opa. Mai vine unul. Pumn în gură. Tu ce vrei? Și tu vrei în gură. Dacă aia este de unde? Mai vine unul. Pumn în gură și somn. Nimic mai mult. Așa, să vedem. What the hell e aia? Trebuie să luăm shotgun-ul, să-i ciuruim pe toți. Na. Fui mă, eu mânuca, mă. L-a bătut cu propria lui mânucă. Na, mă, dă-te jos, mă, de acolo, mă, ce faci? Acolo ți-e cațere acolo. Vrei să cazi, mă? Așa, luăm muniție. Ți-e un headshot. Ți-e un hârciog în cap. Dă-i dracu, ce te-a mișcat atâta. Na. Na. What the hell? Bă, dar noi avem grenada, mă. Ce tot apare aici? Bine ești, mă, lasă-mă pe astea. Că eu aici am niște digoni de terminat.
Ce pumni în gură le dă? Mai este vreunul pe aici? Ua. Super. Super. Așa. Viața avem. Hopa. Avem o drujbă. Să drujbim. Cu G. Deci cu G activăm drujba. Oh my god. Na, cu buiți. Uita tu, de unde e dracu ai mai apărut? Dă-i mă că mă sparg aici, bă. Na, o grenadă. Piu, te-ai dus și tu, na. Picior în gură. Mai este unul. Ăsta e de la spurcat. A, pumn în gură. Opa. Opa. Că e acolo sus, l-am văzut. Aici e închis. Trebuie să găsim o cheie. Opa, că vine trenul. Vine trenul. Low ammo. Luăm pistolul. Fugi! Nu, asta am vrut să fac. Asta. Aoleu. Leu, ce se aude aici? Na, mă, ți-o bra creierii. Ioi. Și țel cum zboară sângele din ei. Aoleu, dă-te mai înapoi. Huleu. Bine că nu avem card. Nici aici. Să vedem. Oleu, ăsta cum a apărut aici așa din senin? Aia știm că sunt demoni. Și de asta suntem aici. Na, cu pită, na, și ține, oleu. Ce o bubuita la viață, muniție. Na. Pumn în gură, rupe mâna, sparge tot. Și de aici, BOOM! Explodic, că am un omor aici în stradă, mă. Bă, dar voi de unde sunteți, mă, că tot uit. Na, pumn în gură. Na, o grenadă. What the hell? Dar tu tragi de acolo, na. Pumn în gură. Mi-a spart dinții. Ai, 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 ai. Am detonat bomba. Sus. Au cum trage. Au cum trage. Alo, ammo. Na. Wow. Pumn în gură. Prea mulți, prea mulți, prea mulți. Grenadă. Boom! No. Unde sunteți, mă, jegoșilor? Ăla atâta să tot cațără. Mi-a rupt mâna. Du-te, mă, de aici, mă.
Uai, ce un pumn în gură ai luat. Ala-i tată, am eliminat pe toți. Și acum să mergem mai departe. Așa. Pe aici. Pe aici ce se întâmplă? Asta nu merge. Păi stai mă, că nu pe aici am venit, mă. Cum mi-am dat seama? Aici jos. A, zombalău. Cum vine? Ți-ar da un glonț în cap. Mergem sus. Aici. Opa. Avem un upgrade. Ia să vedem. Să băgăm pe ăsta. Ceva gen full auto. Pără. Nu ne place full auto. Schimbăm el mai super. Așa. E. Hop. Stai jos, mă. Unde vii? Nu pot. Rupem clănțoiul de la ușă, mă. Iu, ce aici? Aoleu. Dar tu de unde ai mai apărut? Ce m-a spăriat? Hai tu, mă, dar nu vii groază. Aici nu mă lasă. Eu pe aici am venit. Să vedem. Opa, armă nouă. Muniție. Super. Am luat puțină viață. Activăm tot ce se poate activa. Deschidem ușa. Să vedem ce se... Aoleu, băieții noștri aici. Na, pum și genunchi în gură. Dar tu de unde tragi? Viața avem full. Mi-a pupat o grenadă. Așa am dat-o și eu ca curul. Na, mă, low ammo. Super. Na. Am luat berserk. Rupe în grumază la toți, mă. Ai încoace, unde fugi, mă? Vin aici. Bă, da, ce să mișcă ăștia, mă, că... Ce pumnele dau păstă ochi? Asta nu mai avem ammo? Ah. Ia de aici. N-ați o grenadă? Deci șmecher că ai scut.
Să vedem. Activăm liftul. Viață full, armură full. Ne merge bine, măi, tată. Ne merge bine. Mergem să activăm antena. Să avem semnal. No. Și ne trebuie amprentele. Amprentele pentru antenă să putem activa. Așa. Bine, Dr. Samuel, dacă tu așa zici, așa facem. V-am spus, nu prea mă le-am eu cu engleza, dar mai înțeleg așa câte ceva. Nu foarte multe. Au. Wow. Dar de unde ați apărut? Așa din senin. Wow. Pumn în gură. Nu, ce-am făcut? Trag aici la mine. Tu vrei să mori? Așa. Da, lăsați-mă, moțul. Bă. Bă. Du-te în soponă. O, că n-am... Iu. Da. De aici. Ți-o rup laba. Mucitră pe jos. Bun, așa, luăm așa. De aici. Nu mai avem de la nimic. Și am plecat. Da, tu tot vii și mă tot enervezi aici. Na. Da, și n-are rost să dau la un hackshot. Ia mă, că ăla nu vrea să moară, mă. Băi, dubluiește-te astăzi. Așa. Ua, ce un hackshot în freză ți-ai luat. Eu am uitat, mă, de modalitatea asta, mă, de a trage, mă. Să fiu al naibii, dacă nu. La grămadă. N-ați ia o grenadă. Te-ai dus. Nu trage, mă, că oricum vei muri, mă. Ia-l-ai cum a venit diavolul. Opa. Ce aici? Ce avem noi aici? Ia să vedem. Opa, ceva upgrade de costum. Activăm, uitați. Aici. Treabă două. Putem să... Speed recover. Hai să-i dăm una să încarce mai rapid. Aici nu avem la pistol. Hai dăm și la pistol. Folosul mai des la pistol. Aici nu avem puncte. De hackshot-uri 8 30 30 de hackshot-uri am dat. Opa.
Ce ai harta. Aici mi arată că e ceva, dar nu știu ce. Habar n-am. Obiectiv, date, log. Log. Bun. Nu mai vrea să meargă escape-ul. Așa, hai. Să mergem mai departe. Ce avem aici? Nu-mi interesează. Uăleu, dar unde ați apărut? Aici ce te-am nimerit. Wow! Shit! Oh. M-am buguit. Ualeleu. Taci, mă. Nu avem mulți la shotgun. Ioi, ce m-a spărea băga mea. Piciorul. Așa. Aici nu avem. Aici. Ce-mi dai? Ceva bun? Să vedem. Power, ceva putere. Aha. Viață, armură, ammo, clar. No, trebuie să-l ascultăm. Ce zice? Hai, să vedem. What the fuck? 61.000 de oameni. Infectați, 64% de... Ala, da. Da. Alarma. Asta nu e de bine. Gata? Mă să plec? În sfârșit. Da. Crezut că mă ține aici static. N-a arătat ceva nimic. Se pare că nivelul ăsta n-am terminat, oameni buni. Muzica blană.
Da, oameni buni, noi ne vom opri aici cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!